Alex Iacob, un botoșenan care ne-a deschis o ușă. Prezența teatrului Mihai Eminescu la Veneția, Mestre și Sacile, în Italia, cu spectacolul A fost odată, nu reprezintă doar rezultatul unui șir de coincidențe fericite, ci chiar ieșirea, pe cât mai des cu putință, și către vestul Europei. Cum s-a ajuns pe o scenă din Veneția? A fost mai întâi un proiect al Bibliotecii Județene Mihai Eminescu, prin care se avea în vedere sporirea considerabilă a fondului de carte românească din Biblioteca din Veneția Mestre. Parteneriatul în discuție se derula de ceva vreme și chiar cu succes. Ei bine, în grupul botoșenan pornit să implementeze această nouă etapă a proiectului s-a aflat și directorul teatrului Mihai Eminescu, acesta fiind interesat de posibilitatea de a aduce la Veneția și trupa teatrului Mihai Eminescu. Cel care a îmbrățișat ideea fără rezerve a fost Alex Iacob, botoșenan, trăitor de câțiva ani buni în Italia. Un om cu mare dragoste de carte și de cultură în general. El a pornit înspre Italia animat de ideea de a face bani cu care sigur să supraviețuiască, el și fiica Alexandra, dar mai ales ceva mai greu de crezut pentru vremurile de azi, să facă bani cu care să sprijine promovarea culturii românești în general și a oamenilor de cultură din Botoșani în mod special. Într-o parte botoșeneană a vieții sale, Alex Iacob s-a străduit din răsputeri să deschidă și să facă să supraviețuiască un anticariat, o casă a cărții, absolut necesară unei urbe culturale precum este Botoșaniul. A trecut pe rând cu anticariatele sale prin mai multe locații, una din acestea chiar și în teatru, dar în niciun spațiu nu a fost să fie. După care Alex Iacob a luat drumul străinătății, de unde slujește cultura românească uneori într-o mai mare măsură și decât Institutul Cultural Român din Veneția, structură altfel onorabilă înființată de un botoșenan ilustru, Nicolae Iorga. Spunem asta pentru că de la pomenitul institut nu ne-am ales decât cu promisiuni, și acelea pentru un timp nedefinit. Revenind la Alex Iacob, el a reușit să ne ofere câteva lecții practice oarecum inedite. A cărat cărți pentru biblioteca italiană, de care pomeneam cu câteva rânduri mai sus. Bicicleta sa și aceea ciudată cu 3 roți a forțat cu insistență uși pe care altfel noi le-am fi lăsat închisă pentru totdeauna și mai ales ne-a învățat că fără o promovare agresivă, copleșitoare chiar, rămâi un ilustru necunoscut oricâte valori de excepție a avea de arătat lumii. Fie vorba, tot Alex Iacob a fost cel care a avut ideea de a merge la Veneția cu poezie de Eminescu. Asta în vreme ce toți românii porniți înspre cucerirea spirituală a peninsulei duc acolo muzică populară, dansuri și sarmale. Să te privesc cu mult mesaj, să-ți îndulce capul tău, de sânul tău, de sânul tău. Zi-e, Doamnă, e acum, să-ți spun în frunze păduri și lanurile sunt pustii. De ce nu vii, de ce nu vii? O vino iar în al meu braț, să te privesc cu mult mesaj, să rază-mi dulce capul meu, de sânul tău, de sânul tău. Asta sunt femei, cu orice izvoresc în plei, dar oricât ele sunt de sus, ca tine nu-s, ca tine nu-s. Hai să cântăm cu rămâne. O rămâi la mine, te iubesc atât de mult, ale tale doruri toate, numai eu știu să le ascult. Când n-ai umbre întuneric, prea seamă nu-i prinzi, ce se uită atunci când ape, cu ochi negri și cu minți, și prin fuietul de valuri, prin mișcarea mea pe ei, eu te fac să auzi în taină versul râului de cer. Mihai Eminescu. Timp 22 decembrie 1800
62. Trecut au anii ca în lungi pe șesuri și niciodată nu o să vină iară, căci nu mă încântă azi cum îmi mișcară povești și doine ghicitori, evesuri, ce frunte am de copilul sânară. Aveam înțelese pline de înțelesuri. Cu tale umbre azi în van mă împresuri, o ceas al tainei asfințit de seară. Cu mâna mea, în ban, pe liră, lune. Pierdut e totul în zarea tinereții și mută-i gura dulce altor vremuri, iar timpul crește în urma mea, mă întunec. Cine poate să lupte cu el? Timpul. Cine poate să lupte cu el? Doar geniul, cel care transformă efemerul în etern. Dar cu ce preț de fericirea pământeană? Luceafărul, poemul dorului, al iubirii, al împlinirii și neîmplinirii, e pecetea noastră asupra culturii universale. Prin Eminescu ne-am întregit spiritual. Peste nopții ferie se ridică mândra lui. Totul e vis și armonie. Noapte bună. Val ca val trece de teamnă, de teamnă, A fost odată Cam povești. A fost Ca niciodată. Italienii prezenți la cele două spectacole la Veneția, Mestre și Sacile, au avut a vedea tocmai datorită prezenței actorilor botoșeneni Cezara Mitroaiei, Petronela Lorena Chiribuță, Irina Mititelu și Bogdan Horga și o altă fațetă cu mult mai valoroasă a spiritului românesc, poezie de Eminescu și muzică de George Enescu. Povestește-mi despre talismanul tău. E îngerașul norocos într-o aripă pe care îl folosesc numai la spectacolul ăsta. De ce numai la spectacolul ăsta? Pentru că am jucat de 2 ori spectacolul ăsta. Acum un an la Cernăuți și acum la Veneția, de 2 ori. De 3 ori, de fapt. Mereu în deplasare. Mereu în deplasare. Da. Dacă la Cernăuți a fost pentru românii din Bucovina, aici a fost pentru românii din diaspora și pentru ceilalți cetățeni italieni de toate națiile posibile și imposibile, că aici a fost ca la turnul Babel. Da, inclusiv un somalez care a venit să mă felicite după spectacol. Dar ai nevoie de un ajutor divin? Mie nu mi s-a părut. Tot timpul. Cred că e nevoie. Mai ales când spui Eminescu, trebuie să fie un sprijin și de acolo de sus. E mai mare presiune atunci când ești atunci când joci pentru românii din diaspora, din afara țării? Am avut emoții foarte mari, nu știam cum va fi perceput. Dacă pentru români Eminescu înseamnă ceva, e un simbol, e ceva sacru, ceva sfânt. Pentru publicul italian care nu știe mare lucru, cred că a fost o surpriză. Da. L-au înțeles pe Luceafărul? Cum ți s-a părut? Cred că da. După reacțiile care au fost după spectacole, cred că da. Povestește-mi exact ce a însemnat tot rolul tău acolo. Cum l-ai gândit? Pentru că e regia ta, e ideea ta.
Problema este că anul trecut, când mi-a zis domnul director, trebuie să merg la Cernăuți, m-am întâlnit cu Petronela, am stat de vorbă, n-am ajuns la nicio concluzie, am zis lasă-mă vreo 3 zile să mă gândesc și trebuia o legătură să fac între, ca să nu devină monoton, plictisitor, doi oameni care spun versuri, pur și simplu. Și atunci am conceput un scenariu în care să facem legătură între poezia de dragoste, poezia filozofică și m-a ajutat și Geu Bogza. A fost ok. Și în final, spune-mi ce ți-au mai spus la sfârșit, italienii, românii? Am avut o mare bucurie când o botoșeneancă a venit să mă felicite. O doamnă de la Iași care a lucrat la Teatrul Național din Iași și acum de vreo 5 ani este în Italia și am spus că ne-am făcut o mare bucurie că se poate ca România să mai arate și altceva în afară de manele și spectacole comerciale și că a fost un spectacol de suflet. Iar italienii? Crezi că ați reușit să duceți la bun sfârșit misiunea asta de a schimba imaginea României? Cred că da. Cred că da. Au văzut și altceva. Da. Ce ți-au zis? Din ce ai vorbit cu ei? Că Ionescu este un mare poet. Nu știau, l-au descoperit acum. O doamnă a venit și știa chiar și versurile de final. Da. Totul e vis și armonie. Noapte bună. Bună noapte. Bună noapte. Bună noapte. Mai reveniți? Să sperăm că da, că e un loc de bună ziua. Adică impresia este atât de bună încât dacă nu voi mai veni eu, cu siguranță colegii mei au un loc aici unde sunt așteptați. Sigur. Întâmplarea din acest spectacol e povestea simplă a doi oameni care își trăiesc povestea de iubire cu acele momente de sublim, dar și cu acele momente de îndepărtare și de tristețe. Inițial ne-am dorit să fie povestea Veronicăi cu Mihai, dar pe parcursul realizării spectacolului ne-am dat seama că, de fapt, e povestea a doi oameni simpli. Personajul meu, personajul feminin, e femeia plină de candoare, femeia care își dorește să fie iubită, femeia care își dorește să fie redefinită. Cu fiecare vers eminescent de această dată s-a întâmplat așa să fie. Nu a fost un spectacol extrem de elaborat, s-a născut pur și simplu pentru că așa e scris versul eminescean, îți dă forță, putere și mie personal mi-a dat un sentiment extraordinar. Întâmplare sau nu, m-am regăsit foarte bine în structura aceea a spectacolului. Care a fost energia care a venit din partea publicului? Spuneam și altădată, s-a simțit acea vibrație care ar trebui să se simtă de fiecare dată atunci când ești pe scenă ca actor, pentru că așa te încarci, așa trăiești, așa existi, pentru ei existi. Parcă de asta dată a fost mult mai multă energie, mult mai multă. Mă uitam la ei pentru că așa se face, că te uiți înspre public și îi vedeam extrem de atenți și de captivați de energia noastră, probabil, a celor din scenă. Au înțeles italienii povestea Veronica și a lui Mihai? Sunt convinsă că au înțeles. Se spune că simți atunci când transmiți. Eu am simțit acest lucru și cu siguranță complimentele pe care le-am primit ulterior au demonstrat acest lucru. E diferit să joci în diaspora față de scena unui teatru din țară? Eminescu e diferit. Cadrul în care îl joci, bineînțeles că înnobilează întâmplarea de acolo. I s-a întâmplat să jucăm și la Cernăuți acela spectacol și am simțit aceeași căldură. Din păcate, la Botoșani nu l-am jucat în această formulă. A fost un alt spectacol care s-a numit Singurătate, tot în această formulă de 2, am avut un alt partener atunci. Da, e diferit. În ce sens? În sensul în care îi simți mult mai dornici, dacă pot să fac această alăturare, de a auzi cuvântul românesc, de a vedea un român acolo pe scenă, de a le reaminti cum e să simți românește. A fost presiunea mai mare pe tine?
tocmai prin prisma asta? Nu, deloc. Când e vorba de Italia și de limba italiană, e o plăcere. Chiar n-a fost nicio presiune. Se schimbă în vreun fel Luceafărul Eminescu atunci când, să spunem, îl traduci în italiană, se schimbă intonația, se schimbă modul în care îl interpretezi? Da, se schimbă pentru că, ca orice român, ești crescut cu aceste poezii și le auzi tot timpul sunând în minte în română. La început, bineînțeles că e greu să le redai așa, dar cum noi, cel puțin generația mea a fost crescută cu ideea că Eminescu este un poet al lumii, a fost tradus în italiană, franceză, spaniolă, indiană, n-a fost greu deloc. Cum ți s-au părut italienii? Cum au receptat poezia, venind din partea ta? Italienii întotdeauna receptează foarte bine cultura. Ei sunt sensibili la frumos, sunt un popor de navigatori, de sfinți, de poeți, deci nu au cum să nu fie deschiși și sensibili la poezie. Cât au durat repetițiile? Până să învăț vers cu vers, vers cu vers? Nu, n-au durat foarte mult și apoi nu am vrut neapărat să fie recitat și declamat. Pur și simplu am improvizat pe ideea de spectacol, repetiție. Citim, ne jucăm, cântăm și la sfârșit ai văzut foarte bine că am schimbat și am zis haide, mai avem mult încă de lucrat la chestia asta, plecăm din scenă, mai avem și altă dată. Spuneai tu la un moment dat chiar că Bogdan a schimbat ordinea. Da, a schimbat pentru că aici, mă rog, noi suntem profesioniști, lucrăm cumva altfel, spectacolul este sacru, e liniște deplină, totul este închis, când e vorba de teatru, de spectacol, totul e închis. Aici, ferestrele deschise, clopote, zgomote din exterior și Bogdan atunci, fiind ușor mai muzical, să spunem, decât mine, cu chitara în mână, a spus sunetele astea bat în la minor. Deci cântăm asta. Ok, cântăm asta. Altceva? Hai! Și spectacolul a curs pe improvizație. Păi n-a ieșit deloc rău la final, că au fost și aplauze? Oamenii au înțeles ce e Eminescu până la urmă? Cred că da. Deci traducerea pe care eu am folosit-o, am găsit-o într-un volum din anii 80. Un renumit traducător. Și eu cred că au înțeles, doar că ei preferă să vorbească foarte mult și în dialect. Cumva sunt rupți de limba literară. Ei au fost mulțumiți, au fost încântați, le-a plăcut. Unde vrei să mai mergi cu Eminescu mai departe? Că ai zis deja câteva traduceri. În India? E și asta o variantă? Oriunde va apărea o provocare. Dar în Italia e țara mea de suflet. E a doua mea casă. Povestea e simplă. Deci am primit un telefon și a zis, domnul Petre a zis să facem ceva, să ne gândim la ceva legat de Eminescu pentru Italia, pentru comunitatea română de aici. M-am gândit la o chestie pe muzică, la un Eminescu mai digerabil, ca să zic așa, pentru că mi se pare mult mai firesc, mai normal, mai actual, mai adus în timpul nostru, ca să zic așa. Pe care îl prinde și pe Eminescu și publicul. Eu asta nu pot să zic, eu pot să zic cum îl simt eu și cum îl gândesc eu. Nici nu pot să o încadrez într-un gen, ca să zic așa. Depinde de text, depinde de poezie. Dar pentru mine e mai ușor. Pentru mine e mai ușor și mai complet să rostești poezia sau să exprimi poezia, de fapt, ajutat și de muzică. Tu ai imitat deja o muzicalitate, un portativ? Nu e vorba de asta, nu. În primul rând, eu n-am făcut muzică și nu știu muzică, dar nu e vorba de asta. Ideea e altfel. Poezia e un fel de muzică. Știi că poezia are ritm, are... muzica la fel, e definită de ritm și de toate astea. Și atunci lucrurile astea se îmbină. Se îmbină în sprijinul unei expresii, știi? Ce a făcut poetul? A dat gând, a dat veșmânt vorbe, ca să-l cităm pe Eminescu, unei idei, unui simțământ. De exemplu, la O rămâi, a ce ți-a sunat ție? Ți-a plăcut ție cum sună asta? O rămâi în veacul nostru, mi se pare cam vetust, așa, știi? Nu știu cum să zic. Despre ce vorba în poezie? Hai să ne gândim la poezie. Despre ce vorba în poezie? Despre o despărțire de copilărie, nu? Cam despre asta ar fi vorba.
dar nu cred că despărțirea ar putea fi... Adică e o împăcare, de fapt, cu ideea trecerii timpului. Din punctul meu de vedere, poate o prostie, nu știu. Și atunci lucrurile se leagă, știi? Dai o formă gândului ăsta. Cum ți-a fost cu Irina pe scenă? Foarte bine, ca de obicei. Irina e o parteneră foarte bună. O parteneră care te inspiră, te ajută. E normal. Și acum numai între noi fie vorba. În italiană sau în română? Cum sună mai bine? Bineînțeles că în română, în italiană. Chiar să știi că a fost o problemă chestia asta cu italiana. Nici nu mai știam cum să facem la un moment dat. Pentru că traducerea bună, rea sau... Nu contează de fapt dacă e bună sau rea, dacă e în spiritul lui Eminescu sau autorului în sine. Eminescu în caz de față sau nu. Dar ideea e că nouă în cap ne sună și ne rezonează într-un fel. Și îți vine greu, știi, să spui acolo în italiană când el sună... Fiore azzurro. Fiore azzurro, da. Da, și apropo de muzică, la sfârșit mi s-a părut mie că n-a mai stat nicio diferență. Care erau italieni, care erau români, care erau somalezi, v-au legat pe toți. Tu vorbești de party sau de ce? Da, aia nu e... De fapt, cred că ăla e de fapt spectacol, nu știu cum să zic. Nu, e o reacție la spectacol, bănuiesc, nu? Eu n-aș zice asta, nu. Mai teatru. De fapt, ce am făcut noi aici, nu știu dacă se poate numi teatru, după toate canoanele artei noastre, ca să zic așa, dar teatru e o întâlnire. Un spectacol, orice, e o întâlnire. Și e normal să se întâmple ce ai văzut tu că s-a întâmplat. Declarațiile unor spectatori după cele două reprezentații ne-au întărit convingerea că prezența actorilor botășăneni a fost un motiv bun de a stabili un prim contact cu publicul italian prin poezia lui Eminescu. Ne puteți spune câteva cuvinte despre spectacolul din această seară care v-a fost oferit de Teatrul Eminescu din Botoșani? Cu Teatrul Poezia. Oricum, Eminescu a fost poetul meu preferat și în liceu și unde a fost, am făcut liceul. Dar mai des ar trebui, cam rare sunt pe aici. Ne-a încântat prezența, în primul rând, și am înțeles, pentru asta respectăm distanța pentru a veni în comună la noi, pentru că e comuna mea acum, pentru că sunt și cetățenă italiană. Apreciez eforturile domnul Silviu, atât cu grupul folclore care îl face, mai e încă o doamnă profesoară care face și dânsa același lucru cum îl face domnul Silviu. Mult mai des. Dar ar trebui ca românii să fie mai uniți, să participe, să se ajute între ei. Frumos, m-am încântat, mi-a plăcut. Altceva ce să spun, pentru prima dată și pentru mine că am venit la spectacol. Tot auzeam fetele, prietenele că e frumos. Românii noștri plecați departe de casă duc dorul celor dragi rămași aici. Cel mai mult, dorul acesta îi macină în preajma sărbătorilor, mai ales dacă nu reușesc să vină în România. Caută o viață mai bună, un loc de muncă care le dă șansa respectului de sine, sau doresc să arate lumii un talent pe care îl știu doar oamenii locului. Oricare ar fi motivul pentru care ei, românii din străinătate, aleg să trăiască departe, oricare ar fi drumul pe care le aleg sau succesul pe care au reușit să-l obțină, un lucru îi unește, dorul de casă, de acasă al lor. Câteva cuvinte în limba română pentru telespectatorii noștri din Botoșani, telespectatorii postului Tele-M, da. Ce să spun, eu sunt de fapt născut la Craiova, da? Dar mă consider mai moldovean decât oltean pentru că toată, perioada cea mai frumoasă a vieții, deci liceul, universitatea, îndeplinirea profesională a fost la Iași, deci în Moldova. Am foarte mulți prieteni și la Filarmonica din Botoșani, concert maestru Gogu Petrescu, primul violoncelist Titi Chetreanu și alți mulți prieteni pe care vreau să-i salut și să-i îmbrățișez de aici, de la Veneția, și să le doresc să-i găsesc tot așa în formă cum i-am văzut ultima dată, acum vreo 10 ani de zile. Cu siguranță așa sunt, i-am văzut de curând într-un concert. Da. Îmi pare bine și voi care aveți un oraș atât de, să zicem, de propice pentru a face cultură. Eu am și cântat la Botoșani ultima dată în 1998, dacă nu mă înșel. Am cântat concertul de Bruch
cu Filarmonica din Botoșani și m-am simțit extraordinar de bine, iar după aia m-am dus la București și l-am refăcut concertul cu Orchestra Radio, Orchestra Națională Radio, cu Mădălin Voicu, dirijor, în memoria tatălui Ion Voicu, care a fost unul dintre profesorii mei. Am și fost, să zicem, în viață am fost norocos, pentru că generația mea a avut parte de profesori faimoși, la nivel nu numai național, ci internațional, ca Voicu, ca Ștefan Gheorghiu, frații Prelipceanu de la Quartetul Voces din Iași și așa mai departe. Ștefan Lori, care, Dumnezeu să-l ierte, ne-a lăsat prea tânăr, dar am avut norocul de o instrucție super, dacă se poate spune așa. Și asta m-a ajutat și în a reuși după aia pe picioarele mele să reușesc să realizez ce am realizat până acum. Să vă rog să-mi spuneți câteva cuvinte despre activitatea dumneavoastră aici. De cât timp sunteți aici și cum e publicul de aici? De cât timp? Timp fiecare divers. Eu, de exemplu, a 6-lea an. Doamna e absolut... mai alt un timp. Un stagiu da, dar oricum suntem aici toți împreună, un grup unit, care și de unde ne-am întâlnit, ne-am cunoscut, dar aici de acum colaborăm de mai mulți ani. De unde anume veniți? Venim de Republica Moldova, oraș Chișinău. În Chișinău, la fel. Toți suntem de la Chișinău. De la Chișinău, da. De cât timp? Și eu am 6 ani. 6 ani deja. Spune-mi cum e publicul de aici, în comparație cu cel de la voi, de acolo din Chișinău. Bine, este mult mai educat, mult mai, mi se pare, cunoscător de muzică. Probabil că așa au crescut, așa i-au educat aici. Și bine, suntem mulțumiți și de românii noștri că vin și ne ascultă cu plăcere și se mândresc cu noi. Voi veniți aici în urma unei școli riguroase. E cunoscută școala rusească, școala de arte de acolo. Sunteți riguroși, sunteți foarte talentați, un talent care s-a cultivat de-a lungul timpului și participați la bucuria celor de acolo din public. Dar apare și dorul de casă. Vă este dor de acasă? Sigur că ne este dor. Întotdeauna ne gândim. Chiar vin și prieteni și ne vizitează și ne pare foarte bine. Sigur că mi-e dor de casă, normal. De ce ți este dor cel mai mult de acasă? De acasă, cred că ca și la fiecare om, de mama, în primul rând. Și de familie. Și de pământul nostru, că oricum suntem foarte strâns legați de el. Necătând că suntem plecați la muncă. Care e programul dumneavoastră de aici? Câte ore concertați pe zi? În principiu lucrăm de dimineață de la 10, dacă sunt două formații. Și primul orar e de la 10 la 1:30, alt orar de la 5, 8:30. Și corespunzător, formația alta cântă de la 1:35, 8:30, 12. Deci cântăm câte 7, suntem două formații și facem câte 7 ore de zi.
Muzica aici e continuu, de la 10 dimineața până la 12 noaptea. Ați simțit vreodată că ați obosit? Noi zicem că nu. Nu, deoarece facem un lucru frumos. Sigur că vine oboseală, dar asta numai noi știm. Publicul nu trebuie să fie, să simtă chestia asta. Dar și energia de la public. Când un public pozitiv, ne încărcăm și noi. Trebuie să fim întotdeauna cu zâmbet pe buze, să fim pozitivi. Eu vă doresc mult succes pe mai departe și lucrurile care v-au recomandat ca artiști aici, în acest loc, să dea Dumnezeu să vă țină în forță pe mai departe. Vă mulțumim și un salut tuturor românilor! La revedere!